facem aici haine de nuntă. Haine pentru nunta noastră, adică rochie de mireasă și costum pentru Bogdan. Okay, nice to finally meet you. I think this is very long, too long. Am găsit firma asta pe Instagram. Toată viața poți să-ți pui mâinile la corsetul ăla și îmi place extraordinar de mult cum a ieșit. Urcăm ceva. Cu viu? O să avem viu? Aici ai? Sau mai sus? Nu, mai sus. Ok, nu știu. Nu ai... Nu, cum se numește? Asta nu ai. Aici. Oare să închid? Hello? Hello. How are you? Sidonia? Yes. Hi. Hi, Sidonia. Nice to meet you. You're Tulin. Okay, nice to finally meet you. Bogdan, nice to meet you. Nice to meet you. Please. Thank you. Și aici probam pentru prima dată partea de sus după dimensiunile și cerințele ce le dădusem eu pe WhatsApp. Yes. I will show you now. For example. Okay. Și m-a întrebat dacă vreau să încerc un top cu cupe. Eu știam că ea poate să pună cupe, dar nu mă așteptam să fie corset cu sârmă în toate părțile, și lateral și spate. Și se vede aici că am rămas impresionată și am acceptat să încerc și eu. Am făcut destule modificări de la ce am trimis eu pe WhatsApp că aș vrea până am ajuns la momentul final. Aici se vede, am acceptat să lăsăm un pic mai adânc decolteul, dar nu foarte adânc, și mai încolo chiar am decis să lăsăm în jos mai mult loc și în spate și să îngustăm puțin bretelele, dar nu foarte mult. Pentru că eu i-am trimis foarte multe poze de inspirație pe WhatsApp, aici mă întreba cum aș vrea să stea pliurile de pe partea de jos a rochiei, pentru că ea a văzut cu ochiul ei de croitor diferite detalii în fiecare poză ce i-am trimis și trebuia să mă decid pe un model. Și aici probam corsetul care mi l-a recomandat ea să îl încerc și mi-a plăcut foarte mult susținerea și suportul, dar evident nu era făcut pe mărimea mea și nici pe dorințele mele, fiind mult prea decoltat pentru gusturile mele. I think this is very long, too long. Can we do as we do in front, same in the back? Same? No. See it tomorrow. Okay.
I make a little bit longer. A little if bit. you don't want, I cut it. No problem. Okay. Okay, we see then. Evet, tomorrow. Because now I told you hi back and now I changed my mind because you show me. So you show me tomorrow. Tamam. Ok, acum am ieșit de la prima probă. Ce am făcut aici a fost să vedem exact detaliile de la partea de sus a rochiei, să ne uităm la bretele, să ne uităm la partea de corset. Ca să dau puțin context, eu am găsit firma asta pe Instagram și le-am scris, le-am zis cât timp vreau să vin în Istanbul și ce putem face în timpul ăla. Am vorbit inițial cu una dintre fete, iar mai apoi, după ce ne-am înțeles la preț și la dăți și stilul rochiei care vreau, ca să vadă dacă este posibil totul, am fost contactată de Tulin, care tocmai ați văzut-o, care este croitoreasa care se va ocupa strict de rochia mea. Prețul vă interesează și cât costă să-ți faci o rochie de genul. O să vedem costurile la final. Eu deja am plătit un avans și le-am zis așa ca în detalii ce aș vrea să vedem costul exact la final. Da. Hello. Hi. How are you? Thank you, I'm fine and you? Sorry. Okay, taking the shoes. This chiffon for salka. If you want more, I have 5 salka. Okay, so this is where it starts with 4. Şöyle. 1, Yes. 1, 4, 5. No, no bigger. Queen. Very long. Too long. Momentan da, vedem după următoarea probă. Nu vreau să fie prea lungă în spate, vreau să fie funcțională rochia, să pot să mă mișc ca lumea în ea și să dansez. E super. Corset super. What do you think hairstyle? I will have a bun. I'll have a bun similar to this height. Maybe. Yes. Hello. Hello. Sorry. Istanbul traffic. It's crazy. I know. Anytime we leave, something happens. Ziua 3 de probă. Să vedem cum arată rochia. Wow! Wow! Îmi place super mult în față. Wow! Ah! And the best! Ah! I'm gonna cry!
Mi-am dat seama, uitându-mă la filmările ce abia le-am făcut după ultima zi în care am fost la probă cu Rochia, că pare că nu prea am cine știe ce reacții, dar chiar am avut un moment din ăla speechless, ca să zic așa, când am rămas fără cuvinte, dar evident, părerea mea e una bună. Rochia a ieșit mai minunată decât credeam că o să iasă. Eu am rămas foarte surprinsă de partea cu corsetul Rochiei. Eu nu am mai purtat o piesă vestimentară cu corset, nici ca și Rochie și nici ca și top. Și eu inițial m-am dus la ea și m-am dus cu sutienul meu, cel mai bun, ăla bun, alb, toate avem un sutien ăla cel mai bun. Și ea când m-a văzut, că el a zis nu ai nevoie și am zis că ba da, eu evident vreau suport, vreau să stea frumos acolo, să fie ce trebuie în Rochie și mi-a zis că nu am nevoie, că o să-mi facă ea tot ce am nevoie. Acum eu Rochie cu cupe am mai văzut și știam că ea poate să facă cupe, dar nu mă așteptam la așa ceva. Deci corsetul ăla, toată viața poți să-ți pui mâinile la corsetul ăla, te ține din toate părțile. Și ca și lungime, ea a vrut să mi-o lase mult mai lungă în spate. Cred că așa poartă turcoaicele foarte dramatice, așa, cu trene foarte lungi, dar i-am zis că eu nu vreau să fie în ton cu restul Rochiei. Foarte simplă, foarte finuță și îmi place extraordinar de mult cum a ieșit. Yeah, I've been to somebody next door. He said only 6 suits. Only six piece. And we were like, can you sell 3 piece to us? And they said no. Ne diyor? Yes, here complete magazine. Wholesale, everything. Wholesale. Ah, okay. So they said no to us. Wholesale magazin. No, Wholesale. only Mahmut Pasha. Mahmut Paşa. Dacă Sidonia a avut un super succes cu Rochia și o experiență grozavă, a venit timpul să văd ce reușesc să găsesc și eu de prin bazare. Am două culori în minte, un verde anume și un crem deschis de un material anume. Ne-am plimbat vreo jumătate de oră prin bazare și am fost respinși din mai multe magazine. Mă gândesc pentru că vindeau la cantități mult mai mari decât ce aveam eu nevoie. Dar am dat de oamenii ăștia faini și hai să vedem cum a mers treaba, cât am dat pe costumul meu și cât a durat toată treaba în comparație cu Sidonia. Dün söylemişti. 130 öbürü 150. Ben 4000 lira dedim zaten. This is different. Okay. So this is the one I tried before. I tried this. Yes, you try Okay. before. Okay. Bir de onu öbürsünü. No. Ce zice asta? Ăsta l-ai încercat? Nu l-am încercat de culoare. Da, ia-l pe tine. Știi cum îi? Nu-mi dau seama cum îți vine până nu-i pe tine. Okay, can I try this too? Că așa pare ciudată, dar când iei pe tine... O şey hangi kalıp o? Efendim Ali abi. Ha, şey 50'sini ver onu. Efendim abi. E faină și nuanța asta. Da, parcă îmi place mai mult. Nu știu. Asta și ultimul de la încercat îmi plac cel mai mult. Efendim Ali abi sen kontörde... Tamam abi. Kim o? Mi s-a făcut o fundiță la spate, dar o să trebuiască regla. Probabil nu o stat să ți-l reglezi acum, știi? Ce fain arată. Arată fain. E cam așa o să țină în Try pantaloni. Euro 120. Efendim abi. Sağ olasın Ali abi. Okay. Cât e? Just 20 de euro. Tot costumul.
Da. Păi, încearcă și pantaloni și întreabă cât îți ia dacă îți se ajustează, că... Da. Tamam abi. And yeah, can I try the pants too, Okey. the trousers? Bir şey versene. 50 verin. So if we need to do any Şimdi adjustment, şu we anki do adjustments too, ürünümüz Ali abi bak Jasmine? or- yeah, if the süper. size is not good. Tek or- kelimeyle. Ha, Ben no problem. No problem. We go together tailor. yok abi. Culoarea arată foarte Yeni senin istediğin gibi basıldı şu anda. Da, îmi place și mie. Hadi görüşürüz. Saygılar abim. Ya yürü kafayı kırmış bu ya. Tailor, I pay tailor. Ok. Okey? Ziceam că mergem acum să-mi scurteze pantalonii și să-mi ajusteze puțin costumul. Ca și preț, în jur de 120 de euro zis, nici n-am vrut să mai negociez. Mi s-a părut destul de ok și foarte de treabă. Şu arkadaşın pantolonu bir ölçüsünü alabilir. Hello. Bakın you take sweet here. Okay? Şey çorabı kapatacak. Neyse ayarlayın abi falan. Ayarlayın şimdi o çorabı kapat. Sefer. Like this. Ok. Vizioner VIP group, ok. And here. Ok. If you come here, Mhm. Google, write this one and come here. Ok, ok. Will do. See you in 1 hour. Thank you, see you later. Thank you. Teşekkürler. Teşekkür.